Dar prieteni, sunt Antrix HD împreună cu Ionut HD și Asasin Andrei 5. Salut! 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 Asta vom juca... Ce jucăm? Renegații. Altceva. Renegații O vrei? mapă de survival. Ok. Știi ce se face prima și prima dată în o mapă de survival, nu? Da, trebuie să lemn. Da. Unde pădurea? Dar nu prea sunt copaci. Mergi după noi. Da, Deja ce? l-am găsit. Hai, Asasin. Hai, Andrei. Care să bag în fața mea? Am vrut să plantez un copacel și voi. Eu tai. Voi așteptați să-mi luați lemnul care îl tăiam, nu? Da. Poți să crezi așa ceva? Luați și mânceți puturoșilor. Știți ce face Răzvan prima dată din lemn? O sabie de lemn de mare viteză. Asta nu mai este mapă de survival dacă De nu ce? mori. Corect, e doar survival. Care are dificulty la maxim? Așa să-l iese. Ai dificulty la maxim? Ionut HD? Nu. Nasol, dă la maxim. De ce? De brânză, ca să întrebi tu. Asta-l dau, gata, l-am dat. Ok. Ce mapă de survival? E aia fără să supraviețuiești. Asasin văd că-ți faci editate, provizii. Unul de ăsta. Aveam și melodii fundal. Sperăm că nu luăm copyright. Nu l-am fi făcut greș. Ia. Pui. Nu, Te-ai turnat copul în cap. care au plantat copaci? Ăsta e Asasin, el e pădurar. What the fuck, copac cu picioare n-am văzut în viața mea. Ăla Răzvan. Care arată... Băi, e mapă de survival. Vrei să-ți arăt ce înseamnă survival? Nu vreau. E S-U-R-V-I-V-A-L, survival. Eu am văzut că ai o să avem mână și nu-mi place asta. Am auzit că îți place gustul de beton. Nu-mi place. Hai să-l căutăm pe Asasin, unde? Nu mă mai pocni. Nu-ți pocnesc că te-aș pocni și în real life, da. Dar nu da. Nu mai... Vină după mine. Băi, hai să ne jucăm calma dacă ne jucăm. Nu cu bătăi, cu... Măcar o palmă să-ți dai. Nu, nu-i dau palme. Lui dau doar pumni. Era pe aici, mai înainte i-am văzut scrisul. Ăla era Răzvan. Ba nu. Unde este? Pe aici era, mai înainte l-am văzut. Gata, m-ați văzut. Unde, bă? A, uite-le. Dar nu mă omorâți, că eu vreau să fac. Nu te omorând, dacă te-aș omorâ, te-aș omorâ în real life, nu te-aș omorâ în porcăriile astea. Luați și voi de asta, cărbune. Am destui. Câți? 0, adică 3 bucăți. Vă dau eu când aveți nevoie. Trebuie să fac un steak. O peșteră. Acolo mă duc. Care vin după mine? Eu vin. Luați și voi un crafting table pe acolo, că lemnul S-a ocupat. Nu, o să ne trebuiască lemnul. Ia, am auzit un spider. Trebuie să cădem și după aia să urcăm. M-a dat un crafting la mine. Asta la altele. Și te lauzi? Care avem loc de pe aici? Eu n-am deloc. Răzvan, Ionuț HD, în spate, nu cobor, vin cu a. Ionuț! Vin în spate, mă vezi? Da. Uite acolo sus. Unde, bă? Vine după mine. Wow, ce spider! Fii atent ce spider. Casa noastră, nu? Știi unde ne îndreptăm noi? Vă văd. Fix lângă spiderul. Haide, stai pe buza stânce. Eu mă duc în peșteră. Vin și eu. Mai am o inimă jumate. Asasin. Ce vrei? What the fuck? Urăsc pe ianjuni. Mie îmi spui. Mâncare. Dați la dificulty mic ca să mi crească mâncarea. Nu. Dăm puțin. Nu dai deloc. Noi mâncarea atunci nu mâncarea de mă crește. Eu am treabă cu păianjan, nu dai dificulty deloc. Văd.
Hai, venim și voi. Hai, Ionuț, hai, asasin. Eu sunt peștera aia. Știi că peștera aia are două părți, nu? Ai cerut voie? Știi unde suntem măcar. Data viitoare ceri voie. Eu sunt căpetenia satului. Satului Minecraft Pocket Edition, versiune... Nu mai spun. Băieți, vii tu? Uite acolo. Aici erai. Hai să ne facem loc. Băi, da. Ai luat crafting-ul? Din păcate. Hai că eu am torție. Ok. Te bagi în fața mea mult? Băieți, așteptați-mă și pe mine. Hai să vedem ce pe aici. Dar nu-i Mi s-a blocat. E mic. Nu e nicio mineră, nimic? Nu. Dă-o că acum dificultă mie, ca să cresc mâncare. Nu. Ba da. A, nu, că nu-i distractiv. Vin în partea opusă. Ia-ți mie niște iteme. De unde să le scot? Știu. De unde? De unde am urât. Care pune lemn? Eu. Ca să-ți oprească apa, da. Nu ai șanse, nu? Nu, că apa vine tocmai de la deal, care o pus să-i deștept. Oprește-o. Păi asta trebuie să ajung la sursă. Și nu mai am cu ce să opresc. Nu mai ai lemn? Nu mai am nic. Niciun cub. Vedeți ceva? A, mai am un lucru. Păcat de crafting table, da. Hai, asasin. Hai sus! What? Ai just termină, am folosit crafting-ul degeaba? O să ai, pe să le iau eu. Tobogan! Răzvan, ai dat dificultul ăla că... Nu. Eu trebuie să mănânc spider eye. Ce ți-am spus eu? What? Poisoned! Gata, nu mai mănânc spider eye nici în viața mea. Răzvan, ce ți-am spus? Să dai dificulty mic. Tu ce-ai făcut? Vrei să mori? Eu? Nu, eu nu mai am viață și mai pot coborâ. Eu mai pot, știi de ce? Fiindcă mai am o viață. Și-am crăpat. What the fuck, ce fain am găsit aici. Sunt într-o peșteră mică, dar frumoasă. Nu luați itemele. Ai auzit Ionuț, așa știi? Haideți la mine. Vin. Care mi-a luat itemele? Nimeni. Întreabă-l pe Ionuț HD-ul ăla. Hai, asasin vii. Unde ești? Pe apă. Mi le-ai luat? Să putea. Avici sunt. Ai vici. Băieți, vine noaptea. Cine mi-a luat itemele, băieță? Eu nu. Bun. Dă dificult, bună. Ei, unde duci? Vin cu apă, ești erai aici. Eu itemele. Mi-a luat cineva sabia. Nu ți-am luat-o. Eu am doar 2 de piatră. Ionuț, dă-și mie una, te rog. Mie? Mie. Ia. Sunteți în Fii peștera asta atent, jos, nu? sand. În peșteră, ne săp. Băieță! Ce mai? Ce ai pătut? Schelete! Vin în ajutorul tău, prietene. Unde-i? Îmi dă boost. Vezi numele? Nu te du înapoi, te rog eu. Ionuț, hai aici în jos. Op, la câtă viață am, nici când nu mă duc. Care nu mă uit? Hai, Răzvan, hai, Andrei. Hai, aici ne petrecem noaptea. What? De ce te-ai băgat în fața mea? Am vrut Prieteni, vom continua cu episodul al doilea imediat. Răzvan! Schelete! Andrix, îmi pare rău. Vom continua imediat, la revedere, o seară bună. Încântat de cunoștință. Am nu HD.